Salut, sunt Slick și astăzi vă voi prezenta în doar 2 minute ideea principală a canalului. În primul rând mă voi prezenta. Mă numesc Lucian, sunt din Târgu Mureș și am o Yamaha IZF R125, am aproape 18 ani și mi-am luat permisul la 16 ani. Ce o să găsiți pe canalul meu? O să găsiți diferite vloguri în principal în care vom dezbate anumite subiecte și veți mai găsi și montaje mai târziu, montaje cu road trip-uri, prieteni, etc. O să fie foarte interesant. Care este scopul acestui canal? Scopul acestui canal este în principal să încurajeze cât mai mulți oameni să se urce pe motor. Dar nu doar, este și pentru cei care deja au permisul și vor să afle mai multe informații. De asemenea, e și pentru șoferii de mașini ca să afle mai multe despre motocicliști în sine și să nu îi mai numească donatori de organe, huligani și așa mai departe. Dacă ar fi să aleg 3 cuvinte cheie pentru canalul ăsta, ar fi motociclism, pasiune și siguranță. Cam astea vor fi subiectele în jurul cărora vor rezona cam toate videourile de pe canal. Și acum trecem la ultima întrebare: cum pot rămâne la curent cu următoarele videouri de pe canal? Sunt doar câțiva pași foarte scurți, simpli și odată ce ai făcut o să rămâi la curent cu fiecare video ce o să-l pun, o să primești notificare la fiecare. Sub video ăsta apasă butonul de subscribe în primul rând și în al doilea rând, dacă vrei să primești notificări, apasă și pe clopoțelul de lângă butonul de subscribe. Și cam atât e tot ce trebuie să faceți, de acum o să primiți notificări la fiecare video ce-l pun. Dacă vreți să aflați mai multe detalii despre motocicleta mea și așa mai departe, să dezbatem anumite subiecte, dați click pe videourile astea ce vă apar în dreapta. Eu am fost Lucian și mulțumesc pentru atenție, vă aștept la celelalte videouri. Salut!